Bine te-am găsit! Sunt Antonella Gal și sunt fondatoarea comunității de automachiaj Be Your Own Star. Iubesc și sunt pasionată de make-up. În ultimii ani am adus încredere și frumusețe pentru sute de femei prin machiajele pe care le-am realizat. Am machiat fete, am făcut cursuri 1 la 1, am filmat tutoriale, dar cel mai important este că am creat o comunitate de fete care împărtășesc aceeași viziune. Să fim încrezătoare, puternice și feminine prin modul în care ne machiem și ne aranjăm. Știi ce idee am acum? Ce ai zice dacă te-aș ajuta să te machiezi singură și să prinzi încredere în tine? Un machiaj natural și adaptat la trăsăturile tale te va face să întorci toate privirile la evenimentele cele mai importante din viața ta, fără să mai plătești alți make-up artiști, fără să mai fii vreodată dezamăgită de cum arată machiajul tău. Această pandemie a oprit multe evenimente și petreceri, ne-a dat peste cap cu totul. Dar asta nu înseamnă că nu mai avem dreptul să fim frumoase. Poți să arăți wow în fiecare zi, nu doar atunci când mergi la make-up artist. Probabil că îți dorești și tu să arăți bine în fiecare zi, nu doar atunci când ai un eveniment special și cheltui o tonă de bani pe servicii de beauty. Este foarte frustrant când știi cât de bine poți să arăți în fiecare zi, dar să realizezi că felul în care îți faci machiajul te dezavantajează. Te invit alături de mine să lucrăm împreună pentru ca tu să reușești să-ți realizezi singură machiajul de la A la Z. După ce lucrăm împreună, vei putea fi relaxată atunci când te vei machia singură. Nu vei mai sta cu stres, deoarece vei ști exact ce ți se potrivește și ce machiaj să-ți faci. Te invit să exersăm împreună câteva ore pe săptămână. Eu îți voi fi alături la fiecare pas, astfel încât tu să obții cel mai frumos look adaptat trăsăturilor tale. Cum vom face asta? Fiind această perioadă, ne vom folosi de puterea internetului și a conexiunii pe care acesta ne oferă. Practic, indiferent de locul în care te afli acum, fie că ești în România sau nu, putem lucra împreună. Am pregătit 10 de materiale foto-video, pline cu scheme de machiaj și explicații. Vei primi chiar și o listă cu produsele mele preferate, cu poze și linkuri către site-urile pe care le găsești la prețul cel mai accesibil. Astfel, vei economisi foarte mult timp și energie, deoarece nu va mai trebui să cauți prin 10 de tutoriale pe YouTube sau prin numeroase magazine. Am făcut eu asta deja pentru tine și îți voi oferi tot ce ai nevoie, astfel încât, la final, să te bucuri de rezultate în fiecare zi. Te invit în cursul meu online de automachiaj Be Your Own Star. Nu te las să te gândești prea mult, ai puțin timp la dispoziție să te înscrii, decide singură ce ai de pierdut și ce ai de câștigat. Pentru mine există doar o cale, să fiu frumoasă și încrezătoare în fiecare zi. Înscrie-te acum la cursul de automachiaj Be Your Own Star.